bărăciți gura unde nu trebuie. Non-stop. Tot sângele de frică coboară la subsol. Tot. Vă dau un exemplu, că sunt mulți bărbați și câteva femei. Ascultați-mă, dragi doamne. La întrebarea simplă, pe o insulă pustie, pe cine ai luat cu tine? Pe Oana Roma sau Monica Columbeanu? 90% din bărbați o să răspundă Monica Columbeanu, poate dau o cârșă. Ele o să răspundă Oana Roma, pentru că sunt realiști și se gândesc o grasă întotdeauna va găsi mâncare, normal. Chiar și pe insulă pustie, nu o găsești, mănânci de ea, două morții, Oana Roma, tot mănânci 7 ani până ți-a Și știu că n-am voie să zic chestiile astea. Eu mor pe oameni care n-au simț umorului, fără nicio chestie. Grasele n-au simț umorului, nu suntem grase, suntem balonate. De la ce? De la cola. O singură grasă pe lumea asta am întâlnit cu simțul umorului, Dumnezeu să dea multă sănătate, s-a întâmplat la Sibiu. A venit după spectacol să facă o poză cu mine, a făcut o poză cu mine, după aia a venit înapoi și a zis, hai să mai facem una, că deci doar eu. Fiți nebuni, lăsați-te să bem bere. Voi sunteți niște oameni care vând bere, aveți bere. Așa de tare îmi place să mă duc în barul să văd cupluri, ele țapă, da? Mor! Și ea încearcă să explici lucruri. E ca și atunci când vezi o mamă cu un copil de 2 ani într-un mall care ce-am vorbit cu tine, mica? Ce-am vorbit cu tine, mica? Îi retard, are 2 ani, așa suntem și noi după 16 termen, de ce vrei, fă? Nu vorbești cu cuvinte. Dar avem și tu pe o fața voastră, nici să mergem acasă. Nu merg acasă! Cine-i bărbat? M-am pișat pe mine. Hai să facem amor. Abia. Dar și sfore. Băi, eu n-aș știu cu și ele sfore. Doamne, iartă-mă, la să pășești ce mai bun prieten. În momentul am avut, aoleu. De unde ești? Ești din Moldova ca și mine? Băi, și nu că sforă e rău, ți cutremură patul de sforă. Într-o seară am crezut că am murit, mă, care sforă la drumul de moșă, știți? Ăla de știne răsfoare. Băi! Respiră tot! Să reduci rimol! Bat vecinii în țeavă și ascult black metal în fiecare seară. Eu că am chemat eu poliția, că era gălăjii la mine în apartament, era mulților, păi, faci ceva cu dracul ăsta. Care drac? E un drac aici, vă spun sigur. Dar e moartă, nu-i moartă, și nu e sfară. Vedeți un drac aici, vă dați unde niște curgă la pitbull, faceți ceva cu el. Și n-ai cum să o trezești. Să trezești cu o față nevinovată, dar ce-am făcut? Sfară! Dar tu nu te bășești, mamă. Dar tu deschizi ușa și iese și nu și-a mai desfacă. Și ține și cu dinamo, e dinamovistă, vai de cap. Uite, eu nu știu cum e nicio echipă la facultatea de teatru, sunt mic popular. De când joacă Dinamo, sunt colății, cu ele ridicate în aici, sunt nimic piedra la tempiu. Și ai doi pe flanc! Îmi place că pot să mă răzbun pentru faza cu Sforin, că atunci când facem dragoste și îmi zice, vorbește murdar. Steaua! Se pierde. Fiți nebune, băi! Femeile sunt lucruri extraordinare, vorbesc foarte sus. Sunt oameni care stau într-o relație, sunt oameni, sunt femei care nu-și dau drumul, bă. N-am reușit. De ce nu știu, dar n-am reușit. Vedeți cum motivi tot. Își dă ori peste el. Păi suntem blestema să-mi bat picioarele. Toți avem același cuvânt. Și când e junghii cineva în spate. Și nu mai știi cum le cheamă. Mă duc la baie. Te văd acolo, știi, iar tu cu ochelari, vorbesc foarte râde. Trebuie să zic o glumă pentru tine. Știi ce ochelarii și dau drumul cel mai greu? Pentru că fac treaba asta. Ne cerem scuze că jurăm, vorbesc referit la București, venit pe drumurile astea. Doamne, iartă-mă, am înțeles că sunt artele, nu știu, că trebuie să am multă sănătate, că n-am nimic altfel cu nimeni, vorbesc foarte serios. Dar bă, drumurile astea ne fac să înjurăm la spectacol, pentru că noi suntem niște oameni frustrați. Gândiți-vă că e 2013, din Cluj până în București cu mașina fac 11 ore jumate, nu că plouă, nu că ninge. Că dacă ninge sau plouă, nu mai ajung la destinație. Nu râdeți, sunt generații care nu au mai ajuns în București, mă.
Așa s-a făcut muzeul.